Ce vrea să ia spate? Da, mă, acum sunteți toți șmecheri! N-am văzut mă de acolo, n-ai văzut mă, ți-ai zis aici. Next, hai! Auzi, noi? Eu sunt tot, data trecută la fel. Perfect! Ia-mă mă și pe mine! Ia-mă și pe șer! Așa, așa! Nu, ai săpat acolo. Nu mai iese. Cu trol. Stai așa că te trage eu. Stai așa. Mamă, cum e naie de Nu mai ai pe aia e adânc. Nu mai iese. E pe aia intrată complet.